În vara lui 1917, la Mărășești, România stătea între prăbușire și supraviețuire. După retragerea din 1916, armata română se regrupase în Moldova, sprijinită de misiunea franceză condusă de Berthelot. Aici, generalul Eremia Grigorescu a ordonat o apărare rigidă, pe linii scurte, în sate și păduri. Ofensiva germană a lovit cu forță, dar terenul mlăștinos și rezistența locală au încetinit înaintarea. În iulie și august, luptele au transformat fiecare colină într-un punct de rezistență disperată. Când frontul părea să cedeze, soldații români au răspuns cu deviza "Pe aici nu se trece". Acea frază a devenit mai mult decât un strigăt de luptă, a devenit promisiunea unei țări întregi. Mărășești nu a însemnat o victorie spectaculoasă, ci oprirea ofensivei și salvarea statului român. Iar din acea rezistență s-a născut un simbol durabil care încă vorbește despre supraviețuire și demnitate.